Bine ați venit la cursul 8, calculatoare numerice 1, în care vom discuta despre estimarea performanței în sistemele de calcul. Hai să facem share. Bun. Ok, toată lumea vede ecranul, da? Da, se vede. Ok, mersi frumos. Bun, cred că este important înainte să mergem în continuare cu designul arhitecturii noastre de procesor și sistem de calcul, să vedem exact cum putem să măsurăm performanța. Adică ce fel de indicatori putem să folosim astfel încât să măsurăm dacă sistemul A este mai bun decât sistemul B și cu cât. Cam asta este scopul cursului de astăzi, să punem la punct anumite metrici pe care putem să le estimăm. În funcție de acestea să ne reiasă o anumită măsură a performanței unui sistem de calcul. Iar dacă vorbim despre sisteme de calcul, de obicei putem să le împărțim în mai multe categorii. După cum vedeți și aici, pot să fie împărțite fie în funcție de costul lor, de la un cost foarte mic la un cost mare. Deci cost foarte mic înseamnă câteva zeci de dolari și aici vorbim despre sisteme embedded, cele care sunt încorporate de obicei în alte sisteme de calcul sau în alte sisteme electromecanice, de exemplu, și le fac mai performante. Gândiți-vă, de exemplu, la, nu știu, o mașină de spălat inteligentă sau la un cuptor cu microunde sau la un frigider care este conectat la internet și așa mai departe. Calculatoare personale, aici vorbim probabil despre costuri în jurul a sutelor sau poate miilor de dolari. Workstations, calculatoare care pot să fie undeva la limita între calculatoarele personale și calculatoare de server, care sunt undeva la zeci de mii de dolari pentru o unitate. Apoi mainframe-uri și supercalculatoare, intrăm deja în gama de sute de mii de dolari sau milioane de dolari pentru un astfel de sistem de calcul. Diferențele sunt semnificative din punctul de vedere al performanțelor și al mărimii și al capacității de calcul pentru fiecare sistem în parte. Deci, odată ce crește și prețul, evident, teoretic, trebuie să crească și puterea de calcul disponibilă. Bun. Uite, aveți aici un exemplu de ce se întâmplă în momentul în care vorbim despre această clasă de sisteme embedded. Într-un automobil modern, de exemplu, chiar și unul low cost, poate unul accesibil, nu știu, o Dacia Logan, de exemplu, putem să vorbim de câteva zeci de astfel de calculatoare care sunt încorporate în diversele sisteme și subsisteme ale automobilului. De exemplu, poți să ai un calculator sau un procesor care îți monitorizează activitatea de frânare și îți implementează sistemul ABS. Ai un alt controller care se ocupă de declanșarea airbag-urilor. Ai câteva controlere, cel puțin, la motor și aici îți reglează de la calitatea și cantitatea combustiei până la îți fac managementul odometriei și al parametrilor de funcționare. Ai un controller poate pe partea de navigație și pe partea de entertainment care este complet decuplat de celelalte controlere. Deci există un procesor separat care ține, nu știu, partea de hărți, GPS plus player, audio, multimedia și așa mai departe. Și apoi, de cele mai multe ori, ai și un control central care este creierul întregului sistem și cel care controlează, de fapt, toate celelalte controlere din interiorul unui automobil. Deci este o arhitectură centralizată, de obicei în care ai mai multe procesoare care conlucrează în a oferi o funcționalitate completă. Asta se întâmplă la un automobil, poate, v-am spus, cu un cost redus de câteva mii până la 10.000 de dolari. Ce se întâmplă în automobilele mai scumpe, poți să ajungi până la sute sau poate chiar la mii de astfel de procesoare în interiorul unui automobil. Cu atât mai mult cu cât prețul
unui automobil este dat, de fapt, este influențat foarte mult de prețul software-ului care este dezvoltat pentru acel automobil. S-ar putea ca costul de fabricație să fie mai mare în momentul în care introduci acest software decât, efectiv, părțile mecanice din funcționarea unui automobil. Într-un calculator digital, de exemplu, de obicei avem o astfel de arhitectură. Asta se mai cheamă și arhitectura von Neumann. Sunt, în general, 4, 5 sau 6 componente principale a unui calculator numeric. Avem de obicei o unitate de procesare, adică un procesor care conține o unitate de control și o unitate care se ocupă cu transferul datelor. Deci noi spuneam magistrală sau căi de date în interiorul calculatorilor noastre. Avem o unitate apoi care se ocupă cu memorarea datelor, deci avem memoria noastră, care poate să fie volatilă, non-volatilă și care stochează date și instrucțiuni care sunt executate de către acest procesor. Și apoi avem unități de intrare și ieșire. Deci avem inputs and outputs, care comunică cu exteriorul, prin care utilizatorul poate să introducă date și poate să vizualizeze rezultatele. Pentru că fără aceste unități de intrare-ieșire, calculatorul nostru este pur și simplu o cutie neagră care rulează cod în interior, dar care nu produce niciun fel de rezultat vizibil sau nu acceptă niciun fel de intrare. Bun. Și aceasta este o arhitectură generică, generală, pentru orice fel de sistem de calcul. În momentul de față, chiar dacă vorbim despre sisteme embedded sau, nu știu, calculatoare workstation, servere și supercalculatoare, toate pot să aibă la bază o astfel de organizare. Deci poți să mapezi unitățile lor funcționale peste aceste unități de bază din această diagramă de aici. Bun. Progresul pe generații, poate am mai discutat un pic despre ideea asta, că la început lucrurile evident nu au stat exact cum stau acum și a fost o evoluție în timp a performanței sistemelor de calcul și poate în funcție de felul în care ele au fost împărțite pe anumite ere istorice, putem să ne uităm la 6 astfel de zone. Primele începând cu primele mașini de calcul undeva la sfârșitul evului mediu, apoi primele mașini de calcul digitale, cu adevărat, care puteau să fie, nu știu, asemuite cu un sistem de calcul normal, prin anii 50 și prin anii 60, tehnologii cu tuburi cu vii, tranzistoare, și apoi circuite integrate. Deci de prin anii 70 vorbim despre mașini de calcul care folosesc circuite integrate în componența lor. Și aici ne apropiem de o arhitectură, hai să zicem, mai puțin clasică a unui sistem de calcul în care memoria este împărțită în memorie volatilă, adică RAM, și memorie non-volatilă, adică read-only memory, în care avem dispozitive I/O care au devenit clasice, da, unitate de disc, tastatură, monitor și așa mai departe. Și formatul unei astfel de mașini de calcul s-a păstrat până în ziua de astăzi, cel puțin la calculatoarele desktop, adică este un echipament care stă pe un birou sau lângă un birou. Este suficient de mic încât să nu ocupe foarte mult spațiu pe acest birou. Apoi au urmat anii 80 și anii 90, o continuă miniaturizare și o continuă integrare din ce în ce mai strânsă a tranzistoarelor și a densității, creșterii densității de memorii, de fapt, în interiorul calculatoarelor noastre. RAM static, RAM dinamic, flash, interfețe de rețea, CD, DVD, Blu-ray și așa mai departe, multimedia, din ce în ce mai multă interacțiune cu mediul înconjurător și din ce în ce mai multă integrare cu mediul înconjurător, până când unele sisteme de calcul devin aproape invizibile sau le mai spunem noi embedded. Sunt încorporate în alte sisteme care înainte poate nu aveau nevoie sau nu conțineau o unitate de calcul în interiorul lor. Și prin adăugarea unei capacități de calcul, sistemele respective au devenit mai performante, au devenit mai bune, implementează funcții mai puternice. Ok. Cred că am avut o discuție la un moment dat, la unul din cursurile de început, în care v-am arătat cum se produc circuite integrate. Și asta ar fi cumva
fluxul de la siliciu la vafă pe siliciu, la apoi vafa care conține procesoarele noastre. Și vă spuneam că în momentul în care producem această vafă pe siliciu, de cele mai multe ori, această vafă, evident, poate să fie afectată de erori de fabricație. Și erorile astea de obicei sunt punctiforme. Afectează doar o anumită zonă a vafei mele, care este un cristal de siliciu complet. Deci în acest cristal de siliciu noi avem anumite zone de discontinuitate, anumite zone care produc erori. Și acele zone vor afecta după aceea anumite procesoare de pe vafa respectivă. Deci dacă noi pe vafă venim și, vedeți, depunem o structură în care avem mai multe astfel de procesoare și procesoarele de obicei au o structură în care suprafața lor este una dreptunghiulară sau pătrată. Deci putem să depunem mai multe procesoare pe o singură vafă. Și în funcție de plasamentul defectelor pe acele vafe, noi putem să avem, de exemplu, procesoare care funcționează și alte procesoare care nu funcționează. Cele care nu funcționează sunt eliminate după procesul de fabricație la testare și apoi vafele care supraviețuiesc acestui proces de testare sunt apoi montate și sunt încapsulate în o capsulă din aceasta cu pini standard pe care voi poate o cunoașteți și poate vă e familiară din, nu știu, pozele cu toate circuite integrate pe care le-ați văzut până acum. Și astea sunt, de fapt, componentele care sunt după aceea vândute în producție. Ok. Acum, o discuție foarte interesantă legată de productivitatea aceasta în sistemul de fabricație este cât de mult afectează suprafața unei vafe, suprafața unei matrițe, de fapt, costul de fabricație. Diferența este, uite, dacă în partea stângă aici avem o vafă de o dimensiune dată pe care avem 120 de matrițe de procesor și procesoarele acestea au o suprafață relativ mică. Deci putem să înghesuim, să depunem pe această vafă de siliciu 120 de astfel de procesoare. Versus pe aceeași vafă de siliciu în partea dreaptă, vedeți, putem să depunem doar 26 de matrițe al unui procesor cu un număr mult mai mare de tranzistoare. Deci poate vorbim aici de diferență de 10 ori mai multe tranzistoare în partea dreaptă decât în partea stângă pentru acele procesoare. Deci suprafață mai mare, procesor cu mai multe tranzistoare, ai spune că procesorul respectiv este mai performant. Mărirea asta a performanței duce cu sine și la costul de fabricație crescute. Pe lângă faptul că crește suprafața unui procesor și îți ies mai puține procesoare în momentul în care le plasezi pe vafa ta de siliciu, deci 26 în loc de 120. Trebuie să iei în calcul și defectele de fabricație. Deci că o parte din aceste procesoare vor fi eliminate prin defectele de fabricație. Deci, dacă avem o distribuție a defectelor absolut identică și în stânga și în dreapta, zone de discontinuitate în matricea asta cristalină a siliciului nostru, prin eliminare aici o să rămânem în stânga cu 109 procesoare bune, da? Și în dreapta, din cauza că suprafața procesoarelor este mai mare, vom elimina mult mai multe. Deci vom elimina 11 procesoare în partea dreaptă și rămânem cu 15 procesoare bune. Deci, productivitatea legată de cost, da? Deci costul crește foarte mult în momentul în care crește suprafața chipului nostru pe care vrem să-l producem. Aici este o diferență, de fapt, și între arhitectură, între felul în care noi ne organizăm resursele interne, astfel încât să ne construim procesoarele noastre moderne. Vă spuneam că data trecută că există două filozofii foarte puternice la ora actuală de design pentru un procesor. Una care vine începând din anii 70-80 și care pune accent pe minimizarea amprentei pe care o are codul în memorie. De ce? Pentru că în anii 70 și anii 80 memoriile erau foarte scumpe și atunci avea sens să scrii cât mai puțin cod ca să ocupi cât mai puțin în memorie. Versus
Da, asta era beneficiul pe care îl aveai. Contrabalansul, de fapt, era faptul că în siliciu acum, în procesor, tu trebuia să construiești o unitate de decodificare și de control mult mai complexă. Pentru că având niște instrucțiuni foarte complexe, care puteau să facă, da, cu o codificare relativ mică ca dimensiuni, puteau să facă foarte mult în spate, ascundeau de fapt o complexitate mărită, pentru că se decodificau, se spărgeau în mai multe microinstrucțiuni. Ție îți trebuia o mașină de stări, deci un procesor mult mai complex ca să le decodifici. Ok, și asta era filozofia de Complex Instruction Set Computer, sau CISC. Pe măsură ce au adăugat noi și noi instrucțiuni la acest set de instrucțiuni CISC, și un exemplu foarte clasic în momentul de față este arhitectura x86. Da, arhitectura x86 este o arhitectură care a pornit ca o arhitectură CISC. În momentul de față este și ea un hibrid RISC-CISC. Dar dacă o luăm ca un exemplu, procesoarele de la Intel cu arhitectură x86 sau x86-64, acum pe 64 de biți, au crescut în suprafață tocmai pentru că pe măsură ce veneau noi și noi instrucțiuni adăugate în setul de instrucțiuni, aveai nevoie de o logică mult mai complexă digitală, astfel încât să le decodifici instrucțiunile acestea. Și asta s-a tradus în mai multe tranzistoare în matrița de siliciu a procesorului nostru. Mai multe tranzistoare înseamnă crește suprafața. Crește foarte mult suprafața, ajungem în situația aceasta din partea dreaptă, în care ne crește automat și costul de fabricație, pentru că tu, în loc să scoți mai multe vafe, mai multe matrițe funcționale de pe aceeași vafă, o să scoți mai puține. Atunci automat o să traducă în creșterea prețului de vânzare al acelui procesor. Pe de altă parte, există și o altă filozofie de design, se numește RISC. Da? Deci dacă asta ar fi mai degrabă CISC, RISC vine cu altă filozofie. Filozofia din spate este să proiectăm marea majoritate a instrucțiunilor din setul de instrucțiuni astfel încât să se execute într-un singur ciclu de ceas. Deci, decodificarea pentru unitatea de control a calculatorului nostru, unitatea de control în sine nu are o complexitate atât de mare ca la CISC, pentru că instrucțiunile în sine sunt simple și nu mai trebuie sparte, sunt instrucțiuni atomice. Deci ai nevoie de un număr relativ mai mic de tranzistoare ca să decodifici toate instrucțiunile astea. Și, iarăși, dezavantajul de data asta este că acele instrucțiuni îți ocupă un spațiu mai mare în memorie. Deci tu ai un program care are o amprentă mai mare în memoria ta. Pe de altă parte, în anii 90, anii 2000, costurile la memorie au scăzut semnificativ, pentru că erau produse în aceeași tehnologie de fabricație cu procesoarele, deci cu siliciul. Și din cauza asta a permis apariția unei clase de procesoare RISC, care în momentul de față, cred că cea mai importantă clasă de procesoare RISC la ora actuală și e folosită pe scară largă, într-o gamă foarte mare de dispozitive, este ARM. Procesoarele ARM, care sunt folosite în absolut orice, de la telefoane mobile, la tablete și la o serie întreagă de alte sisteme embedded, de la rutere, switch-uri, sisteme de infotainment și așa mai departe. Absolut toate aceste procesoare au arhitectură produsă de această companie, mică companie din Marea Britanie numită ARM, care licențiază IP-ul pentru, deci proprietatea intelectuală pentru aceste nuclee diferitelor companii care după aceea vin și integrează nucleul acesta de ARM în produsele lor. Deci ARM vinde, de exemplu, la Samsung licență pentru a produce procesoarele pe care Samsung le încorporează în telefoanele lor mobile. La fel, ARM vinde licență la Apple pentru procesoarele care sunt încorporate în telefoanele mobile de la Apple. Și așa mai departe. Bun. Diferența este că aceste procesoare cu arhitectură RISC au o organizare mult mai simplă în interior. Având o organizare mult mai simplă, au o suprafață mult mai mică în siliciu, au un număr mult mai mic de tranzistoare relativ în siliciu și atunci costurile de fabricație sunt mai mici. Pe lângă costurile de fabricație mai mici, care le fac disponibile
Da? Pentru aplicații embedded poți să produci un astfel de procesor și să te coste câțiva dolari sau câteva zeci de dolari pentru un procesor performant pe care vrei să-l pui într-un telefon mobil. Ceea ce evident nu poate să se întâmple la CISC. Diferențele sunt poate de 10 ori la nivelul de preț. Pentru CISC te costă sute de dolari să produci un astfel de procesor high-end. Mai sunt și diferențe din punct de vedere al consumului de energie. Mai puține tranzistoare pe matrița de siliciu înseamnă consum de energie mai mic, mai scăzut. Ce înseamnă asta? Înseamnă că dintr-o dată poți să ai aplicații care să se alimenteze de la baterii și care să țină perioada de funcționare foarte mult. Cum ar fi un telefon mobil, de exemplu, care poate să se alimenteze dintr-o baterie timp de o zi. Și să consume relativ mai puțină energie decât un procesor echivalent CISC, care, ca dimensiuni, iarăși este mai mare, are nevoie de un sistem de răcire mult mai performant, pentru că disipă mai multă energie din cauza asta și nu poate fi inclus de obicei într-o aplicație mobilă, decât la nivelul unui laptop, de exemplu, unde durata de viață a bateriei este și ea foarte afectată. Este poate de câteva ore, nu se măsoară în zile. Bun. Există și niște calcule foarte simple în funcție de numărul de defecte pe care putem să le facem în momentul în care vrem să estimăm costul la fabricație al unei astfel de matrițe de siliciu. Și vedeți că sunt niște formule care derivă de fapt din geometria de a aloca cumva un spațiu cu aceste matrițe pătrate pe o suprafață circulară. Mergând mai departe, după aceste procesoare, de obicei ele sunt încorporate în ceea ce spunem noi plăci de circuite imprimate sau PCB-uri, Printed Circuit Boards în engleză, sau o să mai vedeți și PC board. Da? Acestea intră în componența oricăror dispozitive, fie că sunt embedded, fie că sunt calculatoare clasice. Toate au aceste plăci cu circuite imprimante pe care sunt puse toate circuitele logice de memorie, procesoare și așa mai departe pe care vrem să le includem în designul nostru. Deci aici putem să avem magistrale care conectează CPU-ul, de exemplu, la interfața de memorie, la diferite alte periferice care pot să fie pe alte plăci în interiorul sistemului nostru. Și vedeți o astfel de arhitectură, de exemplu, cel mai bine pentru voi într-un sistem desktop, în care aveți o placă de bază, pe care aveți procesorul și aveți o serie de periferice la care conectați după aceea memorii care sunt pe alte plăci, pe alte module SIM sau DIMM, de RAM și aveți alte periferice pe care le conectați prin PCI Express la placa voastră de bază. În embedded, pe de altă parte, din cauza că vrei să ai o densitate cât mai mare a împachetării, astfel încât să fii cât mai mobil posibil, de obicei împachetarea arată ceva de genul ăsta, din partea dreaptă, în care matrițele de procesor, memorie și așa mai departe sunt puse una peste cealaltă și conexiunile dintre ele sunt făcute în acest sandwich de componente prin metalizare. Și chestia asta îți permite o împachetare foarte eficientă. Nu ai niciun fel de spațiu gol între componentele tale și poți să introduci astfel de design-uri după aceea în spații cu volum foarte mic, cum ar fi volumul interior al unui telefon mobil, de exemplu. Ce-ți mai rămâne, de fapt, după ce ai pus baterie acolo. Bun, legea lui Moore, dacă mai trebuie să o mai specific pentru cineva, absolut toate dezvoltările despre care am vorbit până acum sunt dictate de această lege lui Moore. De faptul că putem să mărim, de fapt, capacitatea de stocare și capacitatea de procesare pentru sistemele noastre exponențial în raport cu timpul în momentul de față. Bun, dar cum măsurăm această performanță a procesoarelor noastre? Deci, vedeți că e o metrică aici. IPS, da? Avem tera, giga, mega, kilo. IPS vine de la instrucțiuni pe secundă sau numărul de instrucțiuni pe care procesorul respectiv poate să le execute într-o unitate de timp.
Da, și vedeți că e o metrică destul de bună, pentru că asta, de fapt, ne dă nouă legea lui Moore. Numărul de instrucțiuni pe secundă este în directă legătură cu performanța pe care sistemul respectiv o are. Și este în directă legătură, de fapt, și cu alte metrici. Este în directă legătură și cu numărul de tranzistoare pe care procesorul respectiv le are în interiorul său și este în directă legătură și cu costul pe care îl are acel procesor. Deci, la un moment dat, pentru un anumit număr instruction per second, poți să legi chestia asta de câte tranzistoare sunt în interiorul acelui procesor versus cât te costă acel procesor. Da? Un IPS mai mare înseamnă un cost mai mare de fabricație și implicit un preț mai mare de vânzare. La fel, capacitatea memoriei se măsoară, nu să legi instructions per second, că n-ai niciun fel de relevanță în momentul în care măsori capacitatea memoriei, dar performanța memoriei poți să o măsori în mega, gigabytes sau poți să o măsori în latență, în timpul necesar pentru a face o citire sau o scriere din acea memorie. Cu cât o memorie este mai performantă, cu atât o să-ți servească datele mai repede. Bun. Și acum, dacă suntem tot la capitolul ăsta istorie, aveți aici câteva, hai să zicem, câteva false previziuni și câteva citate celebre care s-au întâmplat pe parcursul anilor 70-80, în momentul în care sistemele astea de calcul au prins în avânt, așa, din punct de vedere al performanței. Și cum chiar și cineva ca Bill Gates, de exemplu, nu putea să prevadă la începutul anilor 80 o explozie. Explozia asta extraordinară a puterii de calcul care s-a întâmplat în următoarele decenii. Bun. Pe de altă parte, ieșind din aria unui sistem din ăsta local de calcul, o relevanță în ce în ce mai mare în momentul de față o au tehnologiile de comunicație sau rețelele de comunicație care conectează diversele sisteme de calcul în o structură mai mare, o structură mai puternică și o complexitate mai mare. Și aici putem să vorbim și să le împărțim din punct de vedere al performanței, să le catalogăm în lățimea de bandă. Da? Ne interesează lățimea de bandă, adică numărul de biți sau de octeți pe care putem să-i transferăm pe această tehnologie de comunicație, folosind această tehnologie de comunicație. Și apoi, iarăși, ne interesează foarte mult latența, adică întârzierea pe care o avem la transferul unui pachet de date, de dimensiune dată. Și vedeți că aici, iarăși, putem să împărțim aceste tehnologii de comunicație în mai multe clase. Odată avem tehnologie de comunicație cu latență foarte mică, pentru că trebuie să avem latență foarte mică în momentul în care vorbim de transferul de date pe o magistrală a unui procesor. Gândiți-vă că avem un procesor care face operații de citire-scriere cu memoria. Asta se execută cu frecvențe de gigahertz la momentul actual. Deci un astfel de transfer durează câteva nanosecunde din procesor în memoria RAM și invers. Deci lățimea de bandă trebuie să fie foarte mare în momentul acela. Deci putem să transferăm gigabits pe secundă sau chiar mai mult, sute de gigabits pe secundă la ora actuală pe o astfel de magistrală de comunicație. Pe de altă parte, costul unei astfel de magistrale nu scalează odată cu dimensiunea acelei rețele. Deci noi nu putem să conectăm la această rețea mai multe entități fără să ne crească aproape exponențial costul. Ce înseamnă chestia asta? Că nu poți să legi mai multe procesoare la aceeași magistrală de memorie și ele să fie geografic distribuite. Da? Unul să fie aici, altul să fie în, nu știu, Constanța, altul în Sibiu și așa mai departe. Pentru că, de obicei, cu cât crește distanța fizică între sistemele de calcul, cu atât latența va crește mai mult. Pe de o parte vorbim despre efectiv costuri de implementare și vorbim despre efectiv niște constrângeri fizice în momentul în care vrem să transferăm date cu viteză foarte mare la distanță foarte mare. La un moment dat implică și efectiv viteza luminii, viteza de propagare semnalelor prin conductorii sau prin fibra optică pe care o folosim în momentul în care vrem să transferăm acele date. Pentru că și asta este limitată și dacă vrei să transferi date de aici până în Australia, de exemplu, viteza luminii intră în calcul pentru că o să ai un delay, o întârziere măsurabilă din
cauza acestei durate de propagări. Deci, pe măsură ce distanța dintre sistemele de calcul crește, lățimea de bandă scade și avem rețele I/O. Da, aceste rețele sunt de obicei cu periferice, deci dintre un procesor și un periferic, cum ar fi, de exemplu, un USB, și un mouse, de exemplu, o tastatură, un hard drive pe USB. Nu o să ai aceeași lățime de bandă pe care o ai cu memoria RAM din interiorul calculatorului tău. Mai se cheamă și System Area Networks chestiile astea. Apoi avem Local Area Network, iarăși un concept care vă e foarte familiar, peste Ethernet. Aici poți să ai lățime de bandă de câțiva gigabits pe secundă în momentul de față și îți permite conectarea de obicei la distanțe de câțiva kilometri între dispozitivele tale. În momentul în care ieși dintr-un oraș, de exemplu, ai Metro Area Network sau Wide Area Network sau WAN de obicei. Asta conectează diferitele orașe, să zicem, și permite transferul de informații între diferitele orașe sau diferitele țări, geografic vorbind, și atunci ai o latență maximă în momentul în care faci chestia asta. Deci diferența poate să fie și până la 10 sau 11 ordine de mărime dintre un transfer de date în Wide Area Network și un transfer de date pe magistrala unui procesor. Bun. Hai să mergem mai departe. Cred că poate și relevant felul în care este reprezentată informația în interiorul calculatoarelor noastre. Adică care este modelul și abstractizarea folosită în momentul în care noi manipulăm date în interiorul calculatoarelor noastre. Și asta poate ne dă iarăși niște informații, niște indicii legate de cum putem să măsurăm performanța. De exemplu, dacă avem un cod, un program pe care noi îl scriem într-un anumit limbaj, cum îi măsurăm de fapt viteza de execuție sau cum îi măsurăm de fapt performanța, cum estimăm de fapt că acel program este mai performant decât un alt program care poate executa același lucru. Păi, un indiciu ar fi să ne uităm de fapt la viteza de execuție a acelui program. Și aici contează foarte mult în momentul în care faci această măsură și, până la urmă, lanțul prin care de procesare al informației până la nivelul de bază. Nivelul de bază fiind codul mașină care este executat pe procesorul respectiv. Pentru că, de exemplu, contează dacă tu ai un cod care se execută nativ pe mașina ta. De exemplu, ai un cod care este scris într-un limbaj de nivelul C, de exemplu, da? Limbaj de nivel înalt la ordinul C, care trece prin compilare și apoi prin asamblare și ajunge în cod mașină, sau ai un program care este interpretat. Ai poate un program care trece printr-un nivel de virtualizare, ai o mașină virtuală Java, de exemplu, care rulează pe calculatorul tău și execută cod. Un program Java, de exemplu, poate ați sesizat chestia asta, se execută câteodată mai lent decât un program care este scris în C și poate executa aceleași operații, îndeplinește aceeași funcție. Deci contează foarte mult și arhitectura software din spate pe care ți-ai construit programul tău în momentul în care vrei să estimezi performanța. Bun, deci ca să continuăm discuția noastră, o să vorbim despre următoarele topicuri pe parcursul cursului nostru. De la cum măsurăm costul, performanța și de ce ne interesează raportul ăsta dintre cost și performanță la un moment dat. Cum definim performanța calculatoarelor, cum încercăm să mărim performanța aceasta și o să ajungem la o lege care este o lege celebră în estimarea performanței pentru sistemele de calcul, uite legea lui Amdahl. Și apoi cum putem să raportăm aceste performanțe și cum putem să ne proiectăm niște sisteme de calcul care să ne ofere performanțe din ce în ce mai mari, având aceste metrici în spate. Acum putem să vedem exact care este factorul principal din spatele performanței și cum putem noi să îmbunătățim. Bun. Cred că de cele mai multe ori, în momentul în care vorbim despre explozia aceasta a sistemelor de calcul, este foarte relevant să vorbim despre creșterea puterii de calcul și asta este în directă legătură cu legea lui Moore. Pe de altă parte, un aspect care poate este neglijat în momentul în care se fac astfel de prezentări este costul pe care l-ai asociat
cu aceste sisteme de calcul. Și costul, de fapt, vine din câte costă pe tine, de fapt, la un moment dat, într-un anumit moment în timp, să produci un anumit sistem de calcul care să aibă o performanță dată. De exemplu, dacă este să luăm cât te costă pe tine să produci acum un procesor care să ruleze la, nu știu, 16 MHz. Costul acesta este foarte redus în momentul de față. Un astfel de procesor la 16 MHz costă undeva la nivelul cenților să-l produci. Dacă te întorci cu 30 de ani în urmă, deci undeva la începutul anilor 90, un procesor de 16 MHz era destul de performant. Era un procesor la nivelul, nu știu, unui Intel 386, de exemplu, care la ora aceea costa sute de dolari să-l fabrici. Deci și costul, odată cu explozia aceasta a puterii de performanță, și costul a scăzut. Și a scăzut și el exponențial, pentru că vedeți că în stânga aici axa este logaritmică. Ce înseamnă chestia asta? Că înseamnă că acum nu numai că poți să ai calculatoare foarte puternice, de ordinul gigahertzilor și gigabyteilor de memorie în spate, memorie RAM vorbesc, dar, pe de altă parte, același sistem de calcul pe care îl produceai în urmă cu 10 ani, de exemplu, la un anumit cost, acum poți să-l produci la un cost mult, mult, mult mai scăzut. Ok. Și îmbunătățirea acestor performanțe în funcție de cost poate să respecte la un moment dat o curbă care se poate încadra, de exemplu, între anumite limite. Da? Deci când vorbim despre raportul cost-performanță, deci cât te costă versus cât de performant este sistemul tău, poți să ai la un moment dat, da, față de un baseline care este această linie, vedeți aici, ăsta este raportul liniar. Deci ai un cost-performanță, pe măsură ce, nu știu, crește costul, performanța ta o să crească liniar. Da? Deci raportul ăsta este ideal. Asta este benchmark-ul tău. Poți să te plasezi undeva în josul curbei tale, da? Și atunci ai un raport subliniar, este sub 1, raportul ăsta dintre cost și performanță. Deci, pe măsură ce crește costul de fabricație, performanța ta o să scadă. Asta înseamnă. Da? Deci este law of diminishing returns, în urmă. Sau, invers, economy of scale. Da? Dacă raportul este supraliniar, pe măsură ce crește costul de fabricație, performanța ta o să crească. O să fii din ce în ce mai performant pe măsură ce investești mai mulți bani în fabricația dispozitivelor date. Depinde acum, pentru diferite clase de sisteme, se pot încadra undeva în josul curbei, deci poți să fii undeva aici sau poți să fii aici. Evident că dorești la un moment dat, din punct de vedere al profitului, să ajungi undeva în partea de sus a curbei tale, într-o economie of scale. Dar nu toate sistemele se încadrează la așa ceva. Ok, până la urmă vorbim la un moment dat de o analogie, și o analogie foarte bună pe care aș putea să o fac în momentul de față la capitolul putere de procesare este că sistemele noastre de calcul sunt ca niște benzi de asamblare care primesc la intrare niște date și o serie de informații sau instrucțiuni, apoi le procesează, da, și execută secvențial aceste date de intrare și apoi ne generează niște ieșiri. De obicei vrei ca acest pipeline, această bandă de asamblare să funcționeze neîntrerupt. Ori, din păcate, în momentul de față, sunt anumite constrângeri care nu-ți permit să funcționezi neîntrerupt. La un moment dat o să oprești banda de asamblare și în momentul în care oprești banda de asamblare, scăderea performanței este puternică. Deci ai ceea ce se cheamă o gâtuire la un moment dat a benzii tale de asamblare sau un bottleneck în limba engleză. Da? Deci discrepanța asta între putere de procesare și capabilitățile de input-output pentru sistemele moderne, de exemplu, duc la această gâtuire. Pot să ducă la această gâtuire. Și ca să nu intrăm direct așa în discuție, aș vrea să facem totuși o analogie. Să facem o analogie cu o
comparație între o tehnologie care a avut o dezvoltare paralelă cu cea a tehnicii de calcul, și anume tehnica de zbor, avioanele comerciale. Iarăși, construim avioane undeva de pe la începutul secolului trecut, la fel cum construim mașini de calcul undeva de pe la începutul secolului trecut, și aceste două tehnologii au mers în paralel. Și hai să vedem cum putem să estimăm, de exemplu, performanța prin comparația a 6 avioane comerciale. Un Airbus A310, un Boeing 747, un Boeing 767, un Boeing 777, un DC-8, un avion de mici dimensiuni folosit cu preponderență în Statele Unite sau în Americi, și un Concorde. Cum măsurăm performanța pentru aceste avioane? Da? Care avion este mai performant dintre aceste 6 avioane de aici? Păi, acum depinde foarte mult ce te interesează în momentul în care măsori această performanță. Adică cum măsori și ce vrei tu, ce este relevant pentru tine în momentul în care vrei să măsori această performanță. Pentru că putem să facem mai multe metrici. Adică pentru fiecare avion în parte putem, de exemplu, să măsurăm numărul de pasageri pe care acest avion îi transportă în interior. Deci capacitatea acestui avion de a transporta. Și avem de la un Airbus A310, da, 250 de pasageri, nu știu, cel mai mult poate un Boeing 747, de exemplu. Deci, uitându-te aici, și dacă iei în calcul doar, nu știu, numărul de pasageri pe care un avion poate să-l transporte, atunci te gândești că Boeing 747, este cel mai performant, pentru că transportă cel mai mare număr de pasageri. Pe de altă parte, poți să estimezi și altceva. Poți să estimezi, de exemplu, distanța la care îți transportă acești pasageri. Și atunci observi că Boeing-ul tău 747 nu este deloc în top. Da? Distanța cea mai mare probabil are acest DC-8, 14.000 de kilometri. Pe de altă parte, poate te interesează viteza, adică cât de repede transportă pasagerii dintr-un loc în altul. Și apoi vezi că, nu știu, Concorde este în top, pentru că este singurul avion supersonic de pe această listă. Sau, dacă te gândești la cât te costă să cumperi un astfel de avion, iarăși observ că cel mai ieftin nu este decât acest avion care, vedeți, transportă un număr relativ mic de pasageri. Și Concordul, iarăși, nu este deloc în top pentru că costă cel mai mult dintre toate. Deci, care este metrica definitorie pentru aceste avioane? Păi, răspunsul este că depinde. Depinde foarte mult. Cum privești lucrurile? Dacă vorbim despre noi, despre pasageri, cei care circulă cu aceste avioane, un atu principal este viteza. Da? Deci, din punctul de vedere al pasagerilor, viteza cu care ajungi din punctul A în punctul B este definitorie. Nu te interesează atât de mult tipul avionului, cât te interesează foarte mult să ajungi foarte repede la destinație. Din punct de vedere al companiei aeriene, pe de altă parte, metrica este total diferită. Interesul acolo nu mai este la viteză, ci este la productivitate. Adică cât de mult poate să folosească compania aeriană acel avion și cât profit îi poate aduce pe perioada de folosire. Și o metrică compusă pe care o folosesc companiile aeriene în măsura acestei productivități este, de fapt, numărul de pasageri înmulțit cu distanța la care te poate duce avionul respectiv și împărțit la timpul în care te poate duce avionul la acea destinație. Deci pasageri, kilometri pe oră. Asta este metrica. Și vedeți că la Airbus 310, de exemplu, ia 250 de pasageri și îi duce cu o viteză de 895 de km pe oră. Deci asta este metrica. Da? Și în funcție de asta, după aia estimăm și vedem că numerele mari sunt de obicei mai bune aici. Da, din cauza asta, vedeți, Boeing 747 are o metrică foarte bună. Din cauza asta, Boeing 747, chiar dacă este un avion care a fost introdus în anii 60, deci e un design al unui avion care are în momentul de față 80 de ani vechime, este încă folosit și este încă folosit pe scară largă de către foarte multe companii aeriene. Pentru că este un avion foarte productiv. Da? Deci un avion vechi ca design de aproape 80 de ani în momentul ăsta.
Este bunicul, poate, avioanelor mai moderne. Din punct de vedere al organizațiilor care monitorizează siguranța, da, asta este metrica, de fapt, care este cea mai importantă. Cât de sigur transportă companiile aeriene pasagerii. Nu contează neapărat nici viteză, nu contează neapărat nici productivitate. Ok? Deci, dacă este să ne uităm pe același tabel la aceste avioane și să vedem exact care sunt cele mai bune din punct de vedere al diferitelor metrici, productivitate, da, valorile mai mari sunt foarte ok. Deci dacă punem productivitatea pentru fiecare, vedeți, da, Boeing 747 este cel care câștigă aici. Și la raportul cost-performanță, adică cât costă un asemenea avion versus cât de performant este, adică la nivel de productivitate, tot Boeing 747 câștigă. Valori foarte mari nu sunt ok. Deci, vedeți, Concorde, de exemplu, are un raport cost-performanță cu o valoare foarte proastă din punctul ăsta de vedere. De aceea, chiar dacă viteza lui este net superioară, era un avion care te putea transporta din Londra în New York în 3 ore, treceai peste Oceanul Atlantic într-o clipită, nu a supraviețuit. Adică, în momentul de față, avem avioane care zboară de 2 ori mai lent decât Concorde, dar care pot transporta, vedeți, de până la 3 sau 4 ori mai multe persoane. La fel și DC-8 are o productivitate foarte scăzută. Da? Deci, raportat la performanța pe care o au companiile aeriene, acest avion DC-8 nu a fost de succes. Chiar dacă putea să transporte la o distanță foarte mare, numărul de persoane era relativ scăzut. Deci, și chiar dacă costa foarte puțin, profitul pe care companiile aeriene puteau să-l facă folosind aceste avioane nu era foarte mare. Deci, ce vreau să înțelegeți din această analogie pe care am făcut-o cu avioanele este că, la fel ca la avioane, și la procesoare și la calculatoarele moderne, contează foarte mult în momentul în care estimezi performanța, de care parte a baricadei ești. Cum estimezi? Da? Care este aspectul care te interesează cel mai mult? În ce prismă privești lucrurile? De exemplu, în momentul în care vorbim despre procesoare, contează foarte mult la capitolul performanță. Da? Când măsori performanța, ea este de fapt inversă cu timpul de execuție. Cu cât timpul de execuție este mai mare pentru un program dat, cu atât spunem că calculatorul respectiv este mai puțin performant. Da? Deci, performanța pentru noi înseamnă, de fapt, timpul de execuție, timpul de rulare al programului pe CPU-ul nostru. De exemplu, dacă comparăm două mașini, putem să le punem să ruleze același program și să le cronometrăm, să temporizăm viteza de execuție cu care au rulat acel program, da? Pentru mașina 1 și pentru mașina 2. Iar raportul lor o să ne dea, de fapt, speed-up-ul, o să ne dea cu câte ori este mai rapid M1 față de M2 în momentul în care execută acest program. Deci, în esență, comparăm, de fapt, timpii de execuție. Timpul de execuție pe M1 sau timpul de execuție pe M2. Da. Terminologia o să fie ceva de genul M1 este de X ori mai rapid sau la fel de rapid sau mai lent ca M2. Și în momentul ăla putem să avem o metrică prin care să putem să comparăm mașinile noastre. Deci, putem să derivăm, de fapt, din această metrică cât durează, de fapt, să executăm un program dat pe un anumit CPU. Viteza de execuție este în directă relație cu numărul de instrucțiuni pe care programul nostru le conține. Cu cât mai ai mai multe instrucțiuni în programul tău, cu atât, evident, o să dureze mai multă execuție a programului respectiv. Vorbesc acum de instrucțiuni care se execută, nu neapărat instrucțiuni care poate la un moment dat se execută sporadic. Pe de altă parte, fiecare instrucțiune durează 1 sau mai mulți cicli de ceas. Deci contează foarte mult și numărul mediu de cicli pe instrucțiune cu care se execută aceste instrucțiuni. Și apoi, mergând și mai jos în ierarhie, contează foarte mult cât durează un singur ciclu de ceas. Adică câte secunde alocăm pentru un singur ciclu de ceas. Evident, cu cât un CPU rulează la o frecvență mai mare, deci intervalul de timp pe un ciclu de ceas scade, cu atât o să crească performanța. Da?
Și o metrică, poate, care era foarte relevantă în momentul în care cumpărai calculatoare undeva prin anii 90 și începutul anilor 2000, era să aibă o frecvență a procesorului cât mai mare. Da? Aveai 1 GHz, era mult mai bun decât un alt procesor care rula poate la 500 de MHz. Chestia asta nu mai e atât de valabilă în momentul de față. Adică s-ar putea să ai procesoare care rulează la câțiva gigahertz și care să fie la un moment dat mai performante decât procesoare care rulează la câțiva zeci de gigahertz. Depinde foarte mult de aplicație. Deci metrica aia nu este neapărat relevantă pentru că contează foarte mult câte instrucțiuni execută în acei cicli de ceas. Deci, asta este o relație foarte simplă pe care o vom folosi în continuare. Da? Deci, CPU time, timpul alocat pentru execuția unei instrucțiuni, depinde de fapt de numărul de instrucțiuni, de numărul de cicli per instrucțiune sau cycles per instruction, o să prescurtăm ca CPI, și de frecvența de ceas sau clock rate. Ok. Pe de altă parte, numărul de instrucțiuni, CPI și clock rate nu sunt complet independente una față de cealaltă. Da? Deci dacă îmbunătățești de X ori una, nu o să ducă neapărat la îmbunătățirea de X ori a timpului de execuție. De exemplu, dacă scazi de 10 ori numărul de instrucțiuni din un program și acel program să execute același lucru, nu o să-ți scadă și de 10 ori timpul de execuție. Pentru că s-ar putea ca instrucțiunile din acel program pe o altă mașină să dureze mai mulți cicli de ceas. Deci, scade numărul de instrucțiuni, crește numărul de cicli de ceas. Cicli pe instrucțiuni. Bun. Deci, la un moment dat, de fapt, ce vorbim noi este de numărul mediu de cicli pe instrucțiune. Pentru că diferite tipuri de instrucțiuni ne vor produce, de fapt, o execuție cu mai mult sau mai puțin cicli de ceas. O instrucțiune, de exemplu, de adunare poate fi executată într-un singur ciclu de ceas. Pe de altă parte, o instrucțiune de branching condițional poate să dureze mai mulți cicli de ceas, în funcție dacă branch-ul respectiv este executat sau nu este executat. Da? Deci, numărul de instrucțiuni executate nu este egal cu numărul de instrucțiuni dintr-un program. Trebuie să avem o estimare dinamică a numărului de instrucțiuni. Numărul mediu de cicli pe instrucțiune este calculat în funcție de estimarea această dinamică a numărului de instrucțiuni. Și clock rate cred că este metrica cea mai simplă pe care o putem avea. Da? Deci în momentul în care avem o frecvență de operare, asta ne dă de fapt care este rata ceasului pentru sistemul nostru. Da? 1 GHz avem 1 nanosecundă ciclu de ceas. 200 de MHz avem 5 nanosecunde ciclu de ceas. Okay. Ce înseamnă Dynamic Instruction Count? Ce înseamnă estimarea dinamică a numărului de instrucțiuni din interiorul unui program? Hai să avem un program foarte simplu, în care, uite, la început avem 250 de instrucțiuni, de exemplu, după aia avem o buclă for, vedeți, cu 100 de iterații, în care facem 20 de instrucțiuni, apoi intrăm într-o altă buclă for, cu 100 de iterații, facem 40 de instrucțiuni, și executăm 10 instrucțiuni. Bun. Câte instrucțiuni sunt în acest program? Păi dacă ar fi să le numărăm efectiv, avem 250 plus acest for care mai conține și el câteva instrucțiuni, plus încă 20, plus încă acest for și așa mai departe. Asta ar fi o estimare statică, în schimb. În momentul în care execuți programul tău, o să ciclezi, de fapt, prin foarte multe instrucțiuni. Da? Deci o să te duci într-o buclă mare, după care să te duci într-o buclă mai mică și după aia într-o buclă și mai mică și tot așa. Da? Deci fiecare for constă de fapt din mai multe instrucțiuni și uite, presupui de fapt că aici ai 2 instrucțiuni pentru fiecare for plus 10 instrucțiuni în interiorul buclei for și ai 100 de iterații. Da? Deci înseamnă 1200 de instrucțiuni în total pe care le execuți doar în această buclă for, la estimare dinamică. În această buclă for externă acum ai 120.000 de instrucțiuni în total și în bucla mare for ai 12 milioane de instrucțiuni în total. Da? Deci, în total, ai în jur de 12 milioane de instrucțiuni pentru execuția programului tău. Da? Numărătoarea statică, pe de altă parte, îți dă că ai doar 326 de instrucțiuni în interior. Dar asta nu este relevant. Pentru că asta îți dă, de fapt, nu știu, dimensiunea codului tău în memorie. Dar nu îți dă prin câte instrucțiuni trece, de fapt, programul tău
ca să fie executat. Și asta este, de fapt, metrica relevantă pentru noi, pentru că asta ne dă viteza cu care a fost executat programul pe calculatorul în cauză. Bun. Deci, dacă ai un ceas mai rapid, ce vreau să spun este că nu înseamnă întotdeauna că ai un timp de execuție mai mic. Da? Contează foarte mult și programul pe care îl execuți. Dacă ai, de exemplu, un ceas de 1 GHz, poți să ajungi la soluție, la un moment dat, în mai puțini pași decât dacă ai avea un ceas cu o frecvență mai mare, dar ai nevoie de mai multe iterații în momentul în care calculezi o soluție. Depinde foarte mult și de setul de instrucțiuni pe care îl folosești și depinde și de felul în care este optimizat programul pentru arhitectura ta. Bun. Și aici ajungem, de fapt, la miezul problemei. Miezul problemei poate fi sumarizat printr-o formulă matematică foarte simplă. De câte ori este mai repede să execuți un program pe mașina X versus mașina Y, dacă mașina X are niște aturi, are la un moment dat o performanță mărită de 2 sau 3 sau N ori. Deci tu dacă poți, de exemplu, să vii și să îmbunătățești viteza de execuție pentru o anumită parte a programului tău de X ori, formula aceasta îți dă, de fapt, cu cât ai îmbunătăți viteza de execuție per total. Da? Și viteza de execuție îmbunătățită, de obicei, spui că o paralelizezi. Da? Legea lui Amdahl, de fapt, ține de această idee de a paraleliza execuția, de a încerca, fie prin metode hardware, să dai, fluxul tău de instrucțiuni în execuție la o serie de unități funcționale din interiorul calculatorului tău care să le execute în paralel. De exemplu, în loc de un singur nucleu de procesor, ai 2 coruri sau 4 coruri sau 8 coruri și așa mai departe. Și care este speed-up-ul pe care îl obții în momentul în care faci așa ceva, în care îmbunătățești performanța sau viteza de execuție cu un factor de 2 ori sau 3 ori sau X ori. Da. Și formula este una foarte simplă. Speed-up-ul pe care îl obții este, vedeți, aici este formula 1 supra fracțiunea pe care n-ai putut să o îmbunătățești din programul tău. Da? Și aici vorbim despre procente. Poate, 50% n-ai putut să îmbunătățești și apoi 50% ai reușit să îmbunătățești. Deci 0,5 plus 0,5 împărțit la de câte ori ai îmbunătățit. Împărțit la acest procent P. Bun. Și hai să facem un exemplu de așa ceva. Hai să presupunem că un procesor petrece 30% din timp în adunări, în virgulă mobilă, 25% din timp cu înmulțiri în virgulă mobilă și 10% cu împărțiri în virgulă mobilă. Da? Deci avem un program și am estimat că în urma rulării programului nostru avem aceste proporții. Da? Deci după rularea unui program am constatat că procesorul a stat aproape o treime din timp în adunări, a făcut adunări în virgulă mobilă, un sfert din timp în înmulțiri, virgulă mobilă și 10% în împărțiri. Și celălalt timp în altceva, altfel de operații. Care este îmbunătățirea performanței dacă, la un moment dat, rulăm același program acum pe un alt procesor în care sumatorul este de 2 ori mai rapid? Da? Care o să fie îmbunătățirea de performanță pentru așa ceva? Păi, trebuie să ne uităm, de fapt, care parte a programului nostru este afectată de această îmbunătățire. Și 30% de fapt din programul nostru este afectat de această îmbunătățire. Restul programului nu o să fie afectat. Deci, calculul foarte simplu pe care putem să-l facem este că 1, da, supra, cât nu a fost îmbunătățit. Păi 70%, deci 0,7 plus cât a fost îmbunătățit, deci 30%, supra de câte ori a fost îmbunătățit, de 2 ori. Da? Și asta o să ne dea, de fapt, 1 supra 0,7 plus, 0,15, 1 pe 85, 0,85, da? Deci 100 pe 85, nu știu exact cât o să facă chestia asta. O să vedem imediat. Da? Face, de fapt, 1,18. Deci asta este îmbunătățirea pe care o avem în momentul în care îmbunătățim sumatorul floating point, da? Îl facem de 2 ori mai rapid. Avem un speed-up de, vedeți, 1,18. Este cu 18% mai rapid sistemul nostru
decât sistemul anterior. Pe de altă parte, dacă, iarăși, punctul B, îmbunătățim multiplicatorul floating point și îl facem de 3 ori mai rapid, asta o să ducă la un speed-up de, vedeți, 1,2. Da? Deci e cu 20% mai rapid. Iar dacă facem unitate de împărțire, vedeți, o îmbunătățim extraordinar de 10 ori mai rapid, e wow, nu contează atât de mult, pentru că petrecem doar 10% din timp în împărțiri. Și chiar dacă îmbunătățim-o de 10 ori, speed-up-ul relativ o să fie mic. O să fie cel mai mic, de fapt, dintre toate cele 3. Bun, deci putem să folosim această lege foarte simplă, aritmetică, mai degrabă a lui Amdahl, pentru a estima performanța în momentul în care proiectăm anumite unități din interiorul calculatorului nostru. Dar dacă și sumatorul și multiplicatorul și divizorul sunt reproiectate simultan, care o să fie speed-up-ul în momentul acela? Păi e foarte simplu. Trebuie să estimăm, de fapt, o să fie 1 supra, da, ce să însemne? 0,3, pentru că 30% din timp, da, sunt în adunări, împărțit la 2, plus, da, 25% înmulțiri în floating point, deci avem 0,25 și îl îmbunătățim de 3 ori, împărțim la 3, plus, da, 0,1 împărțim la 10, plus cât ne-a mai rămas? 0,4, 0,65, deci ne mai rămân 0,35 neîmbunătățit. Asta îl împărțim de fapt la 1. Pentru că n-a fost îmbunătățit. Și puteți să calculați chestia asta aici, să vedem care este speed-up în momentul ăsta. Bun. Legea lui Amdahl poate să fie aplicată la foarte multe domenii, nu neapărat la domeniul de calcul. Aveți aici un exemplu de cum aplicăm legea lui Amdahl în management, de exemplu. Avem membrii unui grup de cercetare care vizitează frecvent biblioteca. Fiecare vizită durează în medie 20 de minute. Și din cauza asta, grupul decide să se aboneze la o suită de publicații care acoperă 90% din vizitele acestea la bibliotecă. Timpul de acces la publicații este de 2 minute. Da? Și putem să calculăm cu cât s-a îmbunătățit timpul mediu de acces la publicații. Da? Care este speed-up-ul? Vedeți, 90% din asta a fost îmbunătățit de 10 ori. Da? Deci la 20 de minute s-a dus la 2 minute. Și asta înseamnă un speed-up de 5 ori. 5,2 ori. Și apoi, dacă grupul are 20 de membri, fiecare cu 2 vizite pe săptămână, care este cheltuiala la bibliotecă maxim admisă pentru abonament? Avem 50 de săptămâni de muncă pe an și un cercetător e plătit cu $25 pe oră. Putem să aflăm și chestia asta. Cheltuiala maxim admisă este în jur de $13.000 în total pentru abonamentele acestea la bibliotecă, pentru cei 20 de cercetători. Bun. Ce vreau să vă spun este că folosind această metrică putem la un moment dat să estimăm care este performanța unui program. Da, timpul de execuție versus programul pe care noi îl folosim. Și poate pentru programul A măsurăm timpul de execuție pe 3 mașini și găsim aceste valori. Pe de altă parte avem programul B, care poate să dea valori total diferite ale timpului de execuție pe cele 3 mașini. Și programul C la fel, programul D, E și F. De ce chestia asta? Pentru că diferă foarte mult scopul, da, în care sunt făcute aceste programe, felul în care sunt întrețesute instrucțiunile în fiecare program în parte. Poate e un program care necesită foarte multe calcule versus alt program care nu necesită atât de multe calcule și necesită poate mai mult niște transferuri la memorie. Și în funcție de fiecare particularitate în partea programelor respective A, B, C, D și așa mai departe, o să avem timp diferit de execuție pentru aceste programe pe mașini diferite, cu arhitecturi diferite. Și atunci se pune problema, care mașină este mai bună de aici, mașina de calcul? Este mașina 1 pentru că dă un timp de execuție bun pentru programul A sau este mașina 2 pentru că dă un timp de execuție mai bun decât mașina 1 pentru programul B? Deci totul se reduce până la urmă la estimarea unei medii în viteza de execuție pe mai multe programe.
Da? Și ajunge de fapt la legea lui Amdahl generalizată. Adică timpul inițial de rulare pentru un program o să fie 1, adică numărul de fracții obținute în rularea în diferite ipostaze. Da? Nu știu, ai 30% din timp în operații în floating point, ai 20% din timp în operații de împărțire în floating point și așa mai departe. Și apoi când estimezi, de fapt, speed, apoi estimezi generalizat, așa cum am făcut pe slide-ul anterior, ca fiind aici jos o sumă de fracții supra cât de mult au fost paralelizate. Da. Pe de altă parte, dacă la un moment dat o fracțiune este încetinită, în loc de speed up, deci în loc să împarți la de câte ori a fost paralelizat, înmulțești acum cu factorul de slowdown. De exemplu, poate ai îmbunătățit sumatorul tău floating point de 2 ori, dar chestia asta a dus de la sine la încetinirea înmulțirilor multiplicatorului în floating point de 3 ori. Și o să împarți fracția de instrucțiuni paralelizată prin acest sumator floating point la 2, dar o să înmulțești cu 3 numărul de fracție de fapt de instrucțiuni care este în înmulțiri floating point. Da. Și ajungem la ideea de teste de performanță sau la teste pentru benchmarking, spunem noi. Și uite, ai o problemă de genul ăsta. Hai să presupunem că ești inginer la o companie startup care dorește să concureze cu Intel. Se cheamă Autel, folosește noile procesoare care sunt mai bune de 2,5 ori decât Intel doar pentru operații în floating point. Deci ai o nouă arhitectură revoluționară pentru procesorul tău care execută instrucțiunile astea în floating point de 2,5 ori mai rapid decât Intel. Și acest nivel de performanță a putut fi atins printr-un compromis de design, evident, care la un moment dat, da, trade-off-ul, compromisul respectiv a fost că a crescut cu 20% timpul de execuție pentru toate celelalte instrucțiuni din interiorul programului tău. Deci jobul tău este care este benchmark-ul potrivit care acum să arate superioritatea procesoarelor tale versus Intel. Adică se traduce de fapt în care e fracția minimă de timp de operații cu unitatea în virgulă mobilă pentru un program care rulează pe un procesor Intel pentru ca același program rulat acum pe o arhitectură ATA Autel să aibă un speed-up de 2 ori mai mare sau mai bun. Și poți să calculezi chestia asta. Da? Pentru că dacă folosești o formulă generalizată a legii lui Amdahl pentru F, da? Care are un speed-up de 2,5 și restul spuneam că are un slowdown de cu 20%. Asta înseamnă slowdown de 1,2. 100% plus încă 20%. O să-ți rezulte 1 supra 1,2, da? Deci 100% plus 20% o înmulțit cu fracția neparalelizabilă, neîmbunătățită, neoptimizată și F împărțit la 2,5. Și asta trebuie să fie mai mare sau egal cu 2. E o inecuație din care scoți cât la sută din programul tău trebuie să fie, de fapt, în operații cu unitatea floating point. Și vezi că constați că trebuie să fie mai mult de 87,5%, astfel încât codul executat pe procesorul tău Autel să fie mai rapid decât codul pentru Intel. Deci ai făcut niște procesoare care, în esență, sunt foarte bune, sunt foarte rapide, dar pentru o clasă specială de programe. Doar pentru anumite programe pe care tu poți să le rulezi, sunt mai rapide decât concurența ta. Deci, de cele mai multe ori, în estimarea performanței, contează la estimarea acestei medii de cicli pe instrucțiune, care este, cum se împarte, de fapt, ea în diferitele clase de instrucțiuni din interiorul unui set de instrucțiuni. Și, vedeți, în momentul în care discutăm despre un set de instrucțiuni, aceste instrucțiuni nu sunt neapărat doar de un singur tip. Noi putem să avem instrucțiuni de tipul încărcare sau citire sau scriere din memorie. Aducem date din memoria RAM și le stocăm într-un anumit registru general. Sau invers, le stocăm din registrul general în memoria RAM. Și astea sunt operații de load, store, move, push, pop și așa mai departe. Operații pe întregi. Asta este o altă clasă.
adunări, scăderi, înmulțiri, împărțiri și așa mai departe. Operații logice, șiuri, sauri, XOR-uri și așa mai departe. Operații cu virgulă mobilă, cu numere fracționare. Operații condiționale, branch-uri, da? Branch equal, branch not equal, branch less than, greater than și așa mai departe. Și toate celelalte instrucțiuni din setul nostru de instrucțiuni. Și acum, în funcție de frecvența cu care acestea sunt folosite în diferitele programe, noi putem să avem performanțe diferite pe mașini diferite. De exemplu, dacă avem un program care folosește mai degrabă compresia de date, deci un program care vine și ne arhivează informații, ne face, nu știu, arhive zip. Asta poate să fie, de exemplu, fracția de tip de instrucțiuni care este folosită de acest program. Deci folosești poate foarte multe instrucțiuni cu procesare pe întregi și foarte multe operații care vin și îți citesc și scriu date din memorie, pentru că în esență asta faci. Da? Deci aplici un algoritm matematic în momentul în care faci compresia de date și citești și scrii date din memoria ta. Faci 0 aproape sau chiar 0 instrucțiuni cu virgulă mobilă, pentru că nu ai nevoie de așa ceva și o proporție mai mică din toate celelalte. Pe de altă parte, dacă ai un, compilator. Un compilator, iarăși, s-ar putea să-ți folosească foarte multe operații de citire-scriere din memorie, să-ți folosească relativ multe operații pe întregi, în momentul în care îți compilează un cod, și iarăși să-ți folosească mai puține operații în floating point. Pe de altă parte, dacă faci, o simulare a unui proces fizic, de exemplu, este modelarea mișcării atomilor, atunci s-ar putea ca proporția de operații în virgulă mobilă cu o anumită precizie pe care vrei să le faci să fie destul de mare. Și atunci o anumită arhitectură de calcul să fie mai potrivită, să execute mai rapid astfel de programe. Deci dacă lucrezi la o companie care face cercetare în domeniul biochimiei sau fizicii, sau dacă lucrezi la un institut mare de cercetare, cum e CERN, de exemplu, ai nevoie de un anumit tip de mașină de calcul, versus dacă lucrezi, de exemplu, la o companie care se ocupă cu dezvoltarea de compilatoare sau la care ai nevoie, de exemplu, să-ți compilezi niște programe care rulează pe, Android, de exemplu. Aici s-ar putea să ai nevoie de o altă clasă de mașină dacă dezvolți aplicații pe Android. For a living. Deci, cum putem să facem astfel de calcule? Hai să avem iarăși un exemplu în care avem două implementări. M1, da, deci o mașină de calcul la 600 de MHz și M2, o mașină de calcul la 500 de MHz, pentru un set de instrucțiuni care conține următoarele clase. Deci avem clasa float, clasa integer și clasa nearitmetică, non-aritmetică. Deci toate celelalte. Și avem aici numărul de cicli pe instrucțiune mediu, în care se execută instrucțiunile în virgulă mobilă pe mașina M1. Deci avem 5 cicli pe instrucțiune în medie ca să executăm instrucțiuni în virgulă mobilă pe mașina 1 versus 4 cicli pe instrucțiune ca să executăm pe mașina 2. Și așa mai departe pentru celelalte, da? Pentru întregi, pentru non-aritmetici. Acum întrebarea este, care e performanța maximă pentru M1 și pentru M2 măsurată în milioane de instrucțiuni pe secundă? Asta este prima întrebare. Și a doua întrebare este dacă jumătate din instrucțiuni sunt N, deci non-aritmetice, și restul sunt împărțite egal, deci 25% o să fie floating point și 25% o să fie operații pe întregi, care este mașina mai rapidă și de câte ori este ea mai rapidă decât cealaltă? Bun, hai să facem un pic calculul ăsta. Deci, milioane de instrucțiuni pe secundă maxim o să fie, de fapt, ce? Păi, o să te uiți, de fapt, în cazul pur teoretic, și împarți frecvența de operare la clasa de instrucțiuni care îți oferă cel mai mic ciclu per instrucțiune. Pentru M1, vedeți că clasa asta de instrucțiuni este instrucțiuni pe întregi. Deci, teoretic, dacă ai avea un program care are doar operații pe întregi, tu poți să obții cea mai mare performanță în execuție pe mașina M1. Pentru că toate instrucțiunile tale se vor executa atunci în 2 cicli de ceas. Ori un ciclu de ceas, da, o să fie executat la 600 de MHz. Deci o să fie 1 pe 600 de milioane. Și o să ai 600 pe 2, o să fie 300 de milioane de instrucțiuni pe secundă, dacă execuți doar instrucțiuni pe întregi în programul tău. La fel pentru M2,
dacă execuți doar instrucțiuni non-aritmetice, deci, nu știu, bate load-uri, store-uri și așa mai departe, o să ai performanță maximă. Deci o să ai 250 de milioane de instrucțiuni pe secundă, throughput în momentul ăla. Bineînțeles, în cazul real, toate programele conțin instrucțiuni din toate clasele. Deci este aproape imposibil sau trebuie să ai un program foarte dedicat să ai, nu știu, marea majoritate a instrucțiunilor doar într-o singură clasă. De obicei, pentru calculatoarele și pentru programele general purpose, instrucțiunile astea sunt împărțite mai sau mai puțin egal, cu o anumită, ați văzut în slide-ul anterior, proporție în fiecare clasă. Bun. Revenind la problema noastră, la punctul B, dacă 50% din instrucțiuni sunt de clasă N și restul sunt împărțite egal floating point și integer, care este mașina mai rapidă și de câte ori? Păi, e foarte simplu. Calculăm, de exemplu, care este numărul de cicli pe instrucțiune mediu pentru M1. Și o să fie 5, da? Numărul de CPI pentru M1 pentru floating point, împărțit la 4. Da? De ce 4? Pentru că un sfert din instrucțiunile respective sunt în floating point. 2 împărțit la 4, pentru că un sfert sunt operații pe întregi, și 2,4 împărțit la 2, pentru că jumătate din ele sunt operații non-aritmetice. Și îți dă un număr de cicli pe instrucțiune de aproximativ 3. Deci, în medie, dacă proporția instrucțiunilor în programul tău este cea dată, ai în medie execuție cu 3 cicli pe instrucțiune. Deci e ca și cum ai executa instrucțiunile tale cu 3 cicli pe instrucțiune în medie. Și M2, 2,95. Da. La fel, s-ar putea să fie o mică eroare aici, pentru că ar trebui ca M2 să fie mai mic. Nu știu, cred că e o mică eroare de calcul. Deci M1 o să fie mai rapid decât M2 decât de 1,2 ori, de fapt. Bun. Alt exemplu. Ai două compilatoare care produc cod mașină pentru același program pe o mașină cu două clase de instrucțiuni. Ai, hai să zicem, clasa A și clasa B. Ai un ciclu pe instrucțiune pentru clasa A și 2 cicli pe instrucțiune pentru clasa B. Iar compilatorul 1 va produce următoarele rezultate, da? Deci o să-ți producă 600 de milioane de instrucțiuni în clasa A și 400 de milioane de instrucțiuni în clasa B, în urma compilării programului tău, iar compilatorul tău va produce 400 de milioane de instrucțiuni în clasa A și 400 de milioane de instrucțiuni în clasa B. Cât durează să rulezi cele două programe la un ceas de 1 GHz? Asta este relativ simplu de calculat. De ce? Pentru că efectiv acum vei face pentru compilatorul 1, pentru codul generat de compilatorul 1, vei face 600 de milioane înmulțite cu un ciclu pe instrucțiune, plus 400 de milioane înmulțite cu 2 cicli pe instrucțiune, și o să-ți dea numărul de cicli totali pentru execuția programului tău. Da? Și apoi înmulțești cu cât durează un ciclu de ceas. 1 GHz înseamnă 1 nanosecundă și să-ți dea timpul de fapt de rulare. B. Care compilator produce cod mai rapid și de câte ori mai rapid? Și C. Care program rulează la o rată MIPS mai mare? Hai să vedem chestia asta. Deci timpul de rulare, după cum vă spuneam, este 1,4 nanosecunde pentru codul produs de compilatorul 1 și 1,2 secunde pentru codul produs de compilatorul 2. Evident, mai puține instrucțiuni o să fie mai rapid. B. Codul generat de compilatorul 2 este de, acum împărțim, da? 1,4 secunde împărțit la 1,2 secunde, 1,17 ori mai rapid. Și apoi ratingul de MIPS, numărul de cicli pe instrucțiune, da, o să fie 1,4 sau pentru codul produs de compilatorul 2, 1,5. Da? Deci o să fie 1000, pentru că avem 600 de milioane de instrucțiuni cu 400 de milioane de instrucțiuni. 1000 împărțit la 1,4 o să ne dea 714 MIPS pentru codul produs de compilatorul 1 și o să ne dea 667 de milioane de instrucțiuni pe secundă pentru codul produs de compilatorul 2. Deci am un rating mai bun pentru codul produs de compilatorul 1 la MIPS decât codul produs de compilatorul 2. Deci, de multe ori, exact ca atunci când vorbeam despre estimarea performanței la companii aeriene și la avioane, timpul de execuție poate să difere foarte mult în funcție de program și atunci să ai o altă metrică în momentul în care estimezi performanța ta pentru diferite programe,
care rulează pe mașini diferite. Și poți să ai o situație de genul ăsta, în care ai datele tabelate aici, frumos pentru fiecare program, și care sunt timpii de execuție pentru mașina X, pentru mașina Y, și după aia cum raportezi speed-up-ul lui X față lui Y. Da? Deci, o analogie ar fi dacă o mașină merge către un oraș aflat la 100 de km cu 100 de km pe oră și se întoarce apoi pe aceeași distanță cu 50 de km la oră, viteza medie nu este, da, 100 plus 50 pe 2, ci obținută luând în considerare faptul că a parcurs 200 de km în 3 ore. Deci așa calculăm viteza medie. La fel și la mașinile noastre de calcul. Da? Speed-up-ul poate să fie estimat așa, Y față de X sau X față de Y, poate să fie metrica inversă. Putem să folosim o medie aritmetică în momentul în care estimăm, de exemplu, care este speed-up-ul total. Da? Deci să luăm toate astea și să le 10 plus 10 pe 0,1 să împărțim la 3 și să ne dea, de fapt, o medie aritmetică, sau putem să folosim o medie geometrică, sau putem să folosim inversul și așa mai departe. Care sunt efectele amestecării instrucțiunilor acum asupra performanței noastre? Hai să luăm exemplu de două aplicații, DC și RS, pe două mașini, M1 și M2. Da? Data compression, DC, și RS vine de la reactor simulation, simularea unui reactor nuclear. Și vedeți că în funcție de diferitele clase de instrucțiuni pe care le avem în programele noastre, da? Load, store, integer, shift, logic, float, branch și altele, avem diverse proporții aici, diverse procentaje de apariție a instrucțiunilor noastre în codul de data compression și în codul de reactor simulation. Și apoi pentru fiecare clasă în parte avem CPI, da, pe mașina M1 și CPI pe mașina M2. Care este CPU-ul efectiv pentru cele două aplicații care rulează pe ambele mașini? Da? Păi, iarăși o aritmetică destul de simplă. Trebuie să mulțim, de fapt, frecvența cu care sunt prezente operațiile acestea în, hai să zicem, programul de data compression, de exemplu, cu CPI-ul. Da? Deci înmulțim 25% cu 4 plus 32% cu 1,5 și așa mai departe. Și o să ne dea, de fapt, numărul de cicli pe instrucțiune mediu pentru mașina M1 o să fie 2,31. În medie, instrucțiunile se execută în 2,31 cicli de ceas. Și, la fel, pentru mașina M2 o să ne dea 2,54. Pe de altă parte, deci ai spune că mașina 1 este mai performantă decât mașina 2, pentru că numărul de cicli pe instrucțiune este mai mic. Pe de altă parte, dacă rulăm acest reactor simulation, o să ne dea că mașina 1 este o mașină cu 3,94 de cicli pe instrucțiune și mașina 2 este o mașină cu 2,89 cicli pe instrucțiune. Deci, acum mai zice exact invers, că mașina M1 este mai slabă decât mașina M2, pentru că durează mai mult în medie să se execute instrucțiunile pe mașina M1. Deci, key takeaway de aici, intuiția de bază ar fi că depinde foarte mult de care este preponderența, care este proporția instrucțiunilor într-un anumit program, în funcție de clasa lor, în momentul în care estimezi performanța rulării programului respectiv pe o anumită mașină de calcul. Și s-ar putea la un moment dat să fie mașini de calcul mai potrivite pentru o anumită aplicație decât pentru o altă aplicație. Așa cum, de exemplu, poate să mașini de calcul mai potrivite pentru aplicații grafice, dacă au o placă grafică și un sistem de memorie foarte performant, versus nu sunt altfel de performante în momentul în care trebuie să facă transfer de date pe rețea. Bun, deci în momentul în care căutăm performanță mai mărită, la începutul anilor 2000, deci acum 20 de ani, vorbeam despre gigaflops pe un calculator desktop, da, deci giga operații în virgulă mobilă la nivelul calculatorului desktop. În general aveam gigahertz și asta însemna giga instrucțiuni pe secundă. Lucrurile astea s-au păstrat cam până la nivelul anilor 2020. În momentul de față vorbim de mașini de calcul care au, nu știu, calculatoare foarte performante, înseamnă procesoare undeva la frecvență de desktop. Vorbesc de, nu știu, 5 GHz până la maxim 10 GHz. Deci tot giga floating point operation pe secundă au rămas și în ziua de azi. Pentru un supercomputer, pe de altă parte, am trecut de tera floating point operation pe secundă.
am ajuns undeva aproape de poate câteva sute de tera sau mii de tera floating operations pe secundă pe un supercomputer. Și nu am trecut încă de faza asta de peta floating point. Da? Ce înseamnă peta? Înseamnă pentru memorie, înseamnă 2 la 50 și pentru gigahertz înseamnă 10 la 15. Ok. Bun. Pe de altă parte, legea asta lui Moore poate fi interpretată și altfel. Accelerarea sau decelerarea legii lui Moore poate să producă o învechire mai accelerată sau mai încetinită a sistemelor de calcul. De exemplu, faptul că legea lui Moore era la capacitate maximă în anii 90, începutul anilor 2000, ducea cu sine și la învechirea foarte rapidă a sistemelor. Dacă investeai foarte mult, de exemplu, să-ți cumperi un calculator performant undeva, nu știu, în 1995 și îți luai cel mai performant calculator de pe piață de la ora respectivă, undeva în 1996 constatai că aceeași performanță în momentul ăla puteai să o cumperi de probabil 3 sau 4 ori mai ieftin. Deci trebuia să treacă poate un an de zile ca sistemul tău să fie deja depășit din punct de vedere al performanței. Lucrurile astea nu mai sunt atât de valabile în momentul de față. Adică calculatoarele, de exemplu, nu mai își măresc performanța de la an atât de rapid. Și poți să folosești, de exemplu, un calculator care poate are 5 sau 6 ani vechime, fără niciun fel de problemă și să ruleze aplicații care sunt moderne, sunt de ultimă oră. Deci, decelerarea legii lui Moore a produs, de fapt, și o învechire mult mai puțin accentuată a sistemelor de calcul. Sistemele se învechesc mai puțin. La fel se întâmplă și pentru supercalculatoare. Aici trendul este tot așa, este afectat de exponențiala legii lui Moore. Și în momentul în care vorbim despre sisteme masiv paralele, contează foarte mult performanța unui sistem individual, pentru că asta dictează, de fapt, performanța întregului sistem. Da. Dacă undeva la începutul anilor 2000 vorbeam despre calculatoare teraflops, acum dacă puteți să vă duceți pe internet și să vedeți Top 500, este un site care vă dă 500 cele mai puternice calculatoare la momentul actual din lume, o să vedeți că performanța lor este mult crescută, evident, față de anii 2000, poate cu un ordin de mărime mai mare decât ce aveam în anii 2000. Și performanța asta este foarte importantă, dar pe de altă parte nu înseamnă neapărat totul. Mai sunt și alți factori pe care trebuie să luăm în calcul în momentul în care proiectăm sistemele de calcul. De exemplu, care este costul în momentul în care vorbim despre consumul de energie. Și aici vorbim despre performanță măsurată la nivel de putere disipată. Da? Cu cât performanța crește, cu atât teoretic puterea disipată a unui astfel procesor o să crească și ea. Și asta duce cu sine la soluții mai complexe de răcire ale procesorului respectiv, la dimensiunea mai mare a procesorului, la tendința de a crește, de fapt, iarăși costurile de fabricație. Și te calează, de fapt, pentru niște aplicații care s-ar putea să fie relativ restrânse. S-ar putea să nu mai fie folosit procesorul respectiv la o aplicație, sau să nu poată fi folosit procesorul respectiv la o aplicație mobilă. Deci, în momentul în care estimezi performanța, trebuie să iei în calcul, de fapt, și niște cerințe non-funcționale, cum ar fi greutate, cum ar fi dimensiuni, cum ar fi consumul de energie, care îți influențează designul sistemului tău, pentru că este, la un moment dat, când proiectezi un anumit sistem, trebuie să ții cont și de aceste cerințe. Nimeni nu-și dorește, de exemplu, un telefon mobil care să, nu știu, să consume bateria în câteva minute, să cântărească 10 kg și să aibă o temperatură de operare medie de 80 de grade Celsius. Evident. Deci, chiar dacă ai putea să obții un procesor foarte performant în aceste configurații, nimeni nu o ți-l cumpere. Bun. Cam astăzi avem asta e tot ce aveam pentru voi astăzi. Dacă aveți întrebări, nelămuriri? Pe slide-ul 33, acela cu de-ați spus că este greșeală, puteți să reveniți puțin, vă rog frumos? Da. Să dau un pic înapoi.
Cred că era o greșeală în momentul în care am făcut calculele. Aici, da? Da. Pentru M2 este ok. Cred că la M1... S-ar putea să fie, da, o greșeală de calcul aici mică. Nu știu exact. Că... Și cum adică dacă M2 e mai lent, să zicem, Da. din punctul ăsta de vedere, e important frecvența e importantă și frecvența din calculul ăsta? Adică sau sunt două criterii diferite? Sunt două criterii diferite. Frecvența o să-ți dea teoretic dimensiunea unui ciclu. Dar frecvența nu spune nimic de cât de mulți cicli pe instrucțiune durează execuția unei instrucțiuni în parte. Da, ok, mulțumesc. Da. Ok. Alte întrebări? Bă, păi dacă nu mai aveți alte nelămuriri. Mulțumesc mult și ne vedem săptămâna viitoare.